Stimați telespectatori, vă spunem bună ziua de aici, din studioul Media TV Cimișlia. Suntem în ora locală, emisiunii de dezbateri publice TV, ora ecologică, de data aceasta, la tema Acordul de Asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană, ecologia, prioritate strategică națională și regională. Pentru a examina această chestiune, am invitat în studio pe domnul Alecu Reniță, președintele Mișcării Ecologiste din Moldova. Bună ziua, domnule Reniță! Bună ziua! Pe doamna Ludmila Murduhaeva, din reprezentant al Ministerului Mediului din Republica Moldova. Bună ziua! Bună ziua! Și pe Lilia Curchi, directorul executiv a Asociației Jurnaliștilor de Mediu și Turism din Republica Moldova și redactor coordonator Revista Natura. Bună ziua! Bine v-am găsit! Am avut cu participarea dumnealor în cadrul raionului Cimișlia o masă rotundă despre buna guvernare și comunicare între jurnaliști și administrația publică locală și centrală, jurnaliștilor de mediu, și am hotărât să invit participanții la această discuție aici în studio. Pentru început aș vrea să ofer cuvântul domnului Alecu Reniță să ne spună pe cât de pregătită este Republica Moldova de asociere la Uniunea Europeană din punct de vedere a mediului și ce cale de parcurs avem pentru a îndeplini acele cerințe conform acordului și la ce probleme avem actuale aici în Republica Moldova la moment. Mă bucur și salut în primul rând telespectatorii din raionul Cimișlia și vă mulțumesc pentru ocazia oferită de a putea aborda în comun problemele de mediu și mai ales în contextul acordului de asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană și pe cât, cum m-ați întrebat, suntem de pregătiți de a face față noilor provocări. Evident că noi ne apropiem de Uniunea Europeană cu o mulțime de probleme de mediu. Noi, la moment, foarte mulți, cred că mai mult de 90% din populația Republicii Moldova, încă nu înțelege până la capăt importanța acestor probleme și din aceste considerente ele sunt duse la coadă și nu stau în față ca probleme cheie prin care noi să ne schimbăm modul de viață. Și trebuie să spunem deschis că dacă trăim azi rău, trăim prost, trăim și din cauza că mediul înconjurător din Republica Moldova este deplorabil. Și în acest context aș putea să aduc doar câteva cifre ca lumea să înțeleagă. Avem cel mai mic procent de împădurire de pe continentul european. Cine nu are păduri nu prea poate să aibă un mediu natural sănătos. Avem în Republica Moldova peste 3500 de râulețe părăiașe care constituie rețeaua hidrografică a Republicii Moldova și cum ar fi venele sau tot ceea ce avem în noi, sângele, așa sunt râurile pentru echilibru ecologic în Republica Moldova. Deci din aceste 3500 de râulețe părăiașe, majoritatea cetățenilor le-au transformat în așa numitele râpi. Când are ceva de aruncat, se duce și aruncă la râpă și el nu se gândește că pe acolo trece și un fir de apă și firul acela de apă ajunge în fântână, iar din fântână el scoate apă, bea și se otrăvește. Și de aceea n-ar trebui să ne mire prea mult atunci când la o vârstă timpurie noi nu mai suntem așa de sănătoși cum am dori. Și de aceea trebuie să se înțeleagă foarte clar. O natură bolnavă înseamnă populație bolnavă. Și în cazul când noi ne schimbăm atitudinea față de mediul înconjurător, noi ne schimbăm atitudinea față de faptul cum noi am vrea să fim și din punctul de vedere a sănătății. De aceea, apropierea noastră de Uniunea Europeană o să ne scoată de pe ochi această perdea care șede și noi nu vedem dincolo de dinții și ne gândim că mai putem consuma apă otrăvită,
mai putem consuma alimente învechite sau depășite, mai putem să ne batem joc de soluri, de păduri, de biodiversitate și lucrurile astea nu vor mai fi tolerate în Europa. Eu uneori sunt foarte uimit când mă întâlnesc cu tineri și ei zic, am fost în Germania, am fost în Elveția, dom'le, ce e acolo? Extraordinar! Oare e posibil vreodată și Moldova să fie... Și eu de fiecare dată spun același lucru. Dacă o să vă implicați, o să fie exact așa. Dacă o să așteptați să vină nemții, elvețienii sau spaniolii, portughezii să vină să ne facă un mediu natural sănătos, niciodată nu o să-l avem. De aceea, Uniunea Europeană pornește de la atitudinea fiecăruia dintre noi față de niște valori. Dacă nu avem în noi respectul pentru aceste valori, o să ne vină foarte greu, fiindcă spre deosebire de cei care au venit cu tancurile peste noi, să ne facă fericiți cu Kalashnikov, Uniunea Europeană vine cu alte valori. El îți oferă ție posibilitatea singur să-ți construiești această fericire, această bunăstare. Tu contribui, el te ajută. Vede, dacă nu aveți, de exemplu, aici la Cimișlia, o rampă sau un depozit, ce am discutat și astăzi, de deșeuri, vine și îți dă bani și te ajută. Dar lucrul ăsta mai departe singur trebuie să-l faci. De aceea trebuie să înțeleagă oricare cetățean al Republicii Moldova, orice telespectator, că lucrurile pornesc de la persoană. Deci eu sunt responsabil ca Republica Moldova să devină o țară europeană. Pentru că oricâți bani ne-ar da, oricâte ajutoare ne-ar da, dacă eu o să continui când vine noaptea să mă duc să tai pădurea de lângă sat, dacă eu o să mă duc și o să-mi bat joc de primul izvor și o să arunc acolo toate deșeurile din căruță peste fântână sau peste izvorul de lângă sat, o să treacă pe alături cu o gâlnică, cum mă duc și mai arunc încă o căruță de gunoi acolo și după asta zic, domnule, dar europenii ăștia, vedeți că nu prea vin să ne facă curățenie până la capăt. Nimic nu o să schimbe. De aceea îndemnul nostru și de aceea am venit și la Cimișlia, ca noi să găsim mai mulți adepți ai ideii ecologiste. De o parte, autoritățile care conștientizează această problemă, de altă parte, jurnaliștii care îi avem și vă felicit pentru tot ceea ce faceți ca mesaj ecologist către publicul larg. De altă parte, deci cetățenii, primarii care au venit, am fost foarte impresionat de ceea ce am auzit de la primarul din Ekaterinovka. Deci o practică pozitivă foarte bună, care trebuie făcută cunoscută în toată Republica. Și, până la urmă, comunitățile mari, comunitățile sătești, oamenii care totdeauna au avut un fel de mândrie pentru satul lor, au avut un fel de orgoliu să zică, da, satul nostru e mai sus, măcar cu o șchioapă, decât satul vecin, că aici noi am pus cu un hectar de pădure mai mult, că aici cogâlnicul trece pe lângă noi, e mai curat, că aici noi avem mai puține deșeuri. Deci această mândrie trebuie să vă pornească anume de la comunități. Și dacă satul o să-și asume răspunderea pentru teritoriul pe care îl are el, moșia satului, ceea ce s-a numit dintotdeauna, și dacă ei vor administra ecologic această moșie a satului, noi în câțiva ani o să avem alt mediu înconjurător în Republica Moldova. Noi singuri o să fim alții și o să ne dăm seama că lucrurile astea ne plac, că ne ajută, că ne bucură și o să facem un pas foarte important anume spre Uniunea Europeană. Vă mulțumim, domnul Reniță. Amintim, suntem la o oră locală, în direct. Tema este acordul de asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană, ecologia, strategie națională și regională pentru Republica Moldova. Doamna Ludmila Mardiuhaeva, reprezentant al Ministerului Mediului, în acest acord se spune că avem la dispoziție 10 ani
pentru a ajusta legislația noastră și a face față celor 27 de directive ce revin mediului ambient. Cum credeți dumneavoastră, e suficient? Am făcut ceva pentru a ne apropia de legislația europeană în domeniul mediului și nu numai deci, legislație, dar poate și prin acțiuni? Necesită fi menționat că acordul de asociere a fost ratificat în anul trecut și pentru implementarea acestui act, Guvernul Republicii Moldova a aprobat prin hotărârea de guvern 808 un plan de implementare a acordului de asociere prin care au fost stabilite prevederile, termenile, responsabilele pentru executarea activităților prevăzute. Necesită de asemenea fi menționat că până la ratificarea acordului și aprobarea planului de implementare acestuia Ministerul Mediu a elaborat și a promovat spre aprobarea noile documente de politici strategice, în primul rând strategia de mediu a Republicii Moldova și strategia de gestionarea a deșeurilor în Republica Moldova, care sunt documente importante pentru soluționarea problemelor de mediu în țară, în localități și la nivel național și la nivel local. De asemenea, este evident că pentru realizarea activităților și pentru atingerea scopurilor expuse în aceste acte, este necesară consolidarea eforturilor tuturor factorilor, atât organelor de administrații publice, centrale și locale, cât și organelor neguvernamentale, mass-media și cetățenilor din țară pentru soluționarea acestor prevederi. Mulțumim, vom reveni cu detalii, poate pe compartimente, la capitolul mediu din acest acord de asociere. Ați menționat dumneavoastră că este nevoie de consolidarea tuturor actorilor și a mass-medii, ONG-urilor de mediu, adică a societății civile, administrației publice centrale, locale, a cetățenilor. Aici avem reprezentantul, deci directorul Asociației Jurnaliștilor de Mediu, Lilia Curc, și redactor coordonator al revistei Natura. Dumneavoastră, cum vedeți aportul sau, eu știu, contribuția jurnaliștilor de mediu în implementarea acestui acord de asociere Republica Moldova, Uniunea Europeană? El de la sine nu se implementează, deci să ne vedem locul fiecare pe segmentul lui. Mulțumesc foarte mult. Evident că pe segmentul nostru al mass media, noi avem un rol foarte important în a comunica cu populația, în a-i transmite informația de mediu. Și aici implicit revine misiunea de a comunica cu autoritățile, pentru că ei sunt cei factorii de care difuzează informația de mediu. De partea noastră a jurnaliștilor este de a colecta această informație, de a aborda corect și de a ține permanent publicul informat de ceea ce se planifică, ceea ce s-a implementat sau urmează să se implementeze. Este o mare muncă care va trebui pe noi cu toții să o depunem pentru îndeplinirea angajamentelor din acordul de asociere, de la autorități la cetățean și evident și noi jurnaliști aici avem o foarte mare importanță, o foarte mare contribuție
Pentru că dacă noi, jurnaliștii, nu vom acorda atenție problemei de mediu, subiectelor de mediu, asta nu înseamnă că subiectele de mediu și problemele vor dispărea sau nu vor fi, nu le va vedea populația, chiar dacă noi nu le vom aborda. De aceea, pentru că sunt foarte multe prevederi de mediu pe care, la care noi trebuie să ne, să le facem față, da, privind cerințelor Uniunii Europene, rolul nostru cred că aici este deosebit. Dacă noi nu vom informa oamenii cum trebuie să fie apa, dacă nu îi vom informa în primul rând, nu le vom da undița și îi vom învăța să ceară informația de mediu, să fie curioși să afle ce calitate și să se intereseze ce calitate a apei beau, de pe ce fel de sol consumă produse alimentare, ce fel de apă este în râul din apropiere, dacă am aruncat acolo deșeuri, ce se întâmplă, dacă nu ne vom informa despre acest lucru și noi, la rândul nostru, nu vom transmite permanent informația și nu vom contribui la educația ecologică a cetățenilor, lucrurile nu se vor schimba, problemele nu vor dispărea. Din contra, ne vom pomeni într-o bună zi că suntem prea departe de ceea ce, de fapt, ne dorim, mediu curat, sănătate, că asta este punctul final, să avem un mediu curat, să fim noi sănătoși într-un mediu curat. Da, mulțumim. Deci, dacă să facem o paralelă că în unele proiecte de mediu se investesc milioane, sute de milioane și câteodată efectul este nu cel scontat. Deci, și constatăm că e vorba că nu s-a investit încă vreo 2% pentru a monitoriza, pentru a informa populația, pentru a fi transparentă ce se face în această localitate sau în Republică cu acest proiect, cine sunt beneficiarii, câți bani se alocă, cum trebuie să păstrăm acest lucru și ne întâlnim deseori că efectul nu este cel care așteptat. Și iată aici, încă o dată vreau să apelez la dumneavoastră societatea civilă, ONG-urile de mediu, mass media, deci cum ar trebui noi să așteptăm când administrația locală ne va da această informație sau să batem la ușă și să scoatem această informație pe rampă și să o diseminăm, să o arătăm cetățenilor, poate eu știu, și să o lămurim într-un fel, fiindcă deseori sunt multe exemple când se răstoarnă peste cap multe proiecte, fiindcă cetățenii până la urmă n-au înțeles ce li s-a cerut sau care e contribuția lor sau ce avantaje, ce beneficii au și tot așa. Da, e foarte binevenită această întrebare. Cum putem noi să avem mai mult acces la impactul acestor proiecte? Și în acest context trebuie să spunem că Republica Moldova a fost prima care a ratificat Convenția de la Aarhus. Convenția de la Aarhus spune foarte clar că cetățenii țării au dreptul la acces la informații, ei să participe la luarea deciziilor și la fel să aibă acces la justiție. Că atunci când sunt nedreptățiți, se apeleze la lege și la justiție și să le se facă dreptate în cazul problemelor de mediu. Deci, pentru noi este important, de rând cu furnizarea informației, ca noi să-i deprindem pe cetățeni ca ei să beneficieze de această informație, că el nu este pur și simplu un vas unde s-au acumulat informații și această informație trebuie să rodească. E adevărat că el, dacă nu are acces la informație, el nu poate face următorul pas. Dar noi asta și dorim, că atunci când el primește această informație, să facă și următorul pas, ca dacă a aflat că la dânsul în sat apa din fântâni nu este bună de băut, trebuie să facă următorul pas ca să ajungem la varianta când el o să aibă apă potabilă în fântâni. Sau dacă e cu totul apa poluată, să aibă apeduct și tot așa mai departe. De aceea, în practicile pe care le-a adus și Uniunea Europeană, dar mai ales Banca Mondială, Banca Mondială în proiectele ei are o componentă aparte legată de conștientizare.
Este o tradiție deja de mai mulți ani în Republica Moldova, cel puțin de vreo 15 ani, când Banca Mondială, oricât de mare ar fi proiectul, ia loc acolo și niște bănuți pentru, sau poate și mai mult, pentru o campanie de conștientizare. Și atunci, și am avut o experiență foarte bună, fiindcă Mișcarea Ecologistă din Moldova a implementat această componentă de conștientizare în cadrul unui proiect mare care a fost implementat în bazinul râului Lăpușniță, așa, cuprins raioanele Nisporeni, îndeoseb Hâncești și la capăt Leova, deci un râu care avea peste 70 de kilometri și în bazinul căruia locuiau 45.000 de oameni, noi a trebuit să lucrăm cu toată lumea asta ca să înțeleagă o chestie elementară despre ce era vorba. Managementul deșeurilor organice. Erau, cum să zic, toate deșeurile astea de la animale erau aruncate în râul Lăpușniță. Gunoiul de grajd. Gunoiul de grajd. Deci tot se arunca acolo și otrăvea apa când am luat probele din râul Lăpușnița, deci era o travă curată. Acum noi a trebuit să schimbăm la oameni această atitudine, fiindcă același gunoi de grajd, dacă îl duci pe câmp, deci tu duci aur pentru aceste soluri. Îl arunci în apă, îl faci o travă. Și aceste deșeuri au început să fie adunate pe platforme individuale, care au fost făcute din banii Băncii Mondiale, iar apoi pe o platformă colectivă mare, care a satului, și acolo se depuneau până la 2-3 mii de tone și aceste deșeuri, pe urmă, erau transportate în câmp. Vreau să vă spun că o singură localitate, de exemplu, Negrea, care e vecină de altfel cu Cimișlea, din urma acumulării acestor deșeuri organice care nu mai erau aruncate în râul Lăpușnița, dar erau vândute practic pentru fermieri sau chiar aduceau și mulți care creșteau flori și așa mai departe, beneficiau de aceste îngrășăminte, că până la urmă e vorba de un îngrășământ, deșeurile organice sunt îngrășăminte de mare valoare, deci ei câștigau în jur de 300-400 până la jumătate de milion de lei pentru comună. Așa că dacă ne imaginăm că o comună, numai îngrijind de deșeurile organice care să nu le arunce în primul răuleț sau râpă, cum ziceau ei, dar să le ducă pe câmp, ei pot avea un câștig. Asta numai ceea ce vinzi ai jumătate de milion. Dar dacă mai pui că la un hectar unde scoteai o tonă de roadă, poți scoate o tonă și 300 sau o tonă jumătate, mai înmulțești la toate chestiile astea, vedem cât e de mare câștigul. De o parte nu este otrăvită apa, de altă parte este îngrășat solul, de altă parte cetățeanul obține mult mai multe roade și beneficii chiar care se numără și în bani. Eu am adus un exemplu ca să înțelegem ce înseamnă de fapt ceea ce m-ați întrebat la bun început de apropierea noastră de Uniunea Europeană. Și iată, Banca Mondială a zis: duceți-vă la oameni, intrați în casele lor, ei nu o să vă primească bine de la început, ca să zică, dar eu am dus gunoiul, totdeauna l-am aruncat acolo în râpă, că la dânsul e râpă, nu e râu și nu e apă. Și intrați la fiecare și spuneți-le. Și eu am observat că lumea se schimbă. Deci nu este adevărat că omul nostru e cu urechile înfundate și nu vede și nu aude. De multe ori alții sunt cu urechile înfundate, nu ei. Și dacă știi să vorbești cu dânsul omenește și le explici lucrurile în ansamblu și mai ales ce are el de câștigat, satul lui, copiii lui, nepoții lui, el începe să devină altul. Așa că nimic nu va rodi dacă nu va exista această legătură cu cetățeanul, dacă în proiectele care vor fi mari și ale Uniunii Europene și a Băncii Mondiale și a programului Națiunilor Unite aici în Republica Moldova să existe această componentă. Deci la fel nu pot să organiza o campanie de conștientizare fără mass media. Și de multe ori eu sunt uimit că anumiți factori de decizii neglijează mass media. Adică ei zic că mass media e un SRL sau e nu știu ce, deci nu o să ne legăm de dânsi și ei nu ne laudă destul, trebuie să ne cânte și așa mai departe. Nu e adevărat. Deci o echipă bună de ecologiști
legată de altă echipă bună de mass media, poate crea în spațiu public o atitudine. Deci nouă ceea ce ne lipsește la modul real, mai ales și la Chișinău și în Republică, aceste organizații de atitudine, când cetățeanul are atitudine față de locul lui de trai, de comuna lui, de baștina lui. Și noi asta vrem să creăm. Și de asta venim în teritoriu, ca oamenii să înțeleagă că satul e a lui, moșia satului e a lui, apele de acolo sunt a lui și el trebuie să aibă grijă de dânsele. Da, noi o să mai aducem pe aici colea niște proiecte, dar dacă noi aducem și plantăm aici 10 hectare de pădure și nu ajungem bine la Chișinău și au dat drumul la capre și nu mai există acele 10, iată, noi am pierdut câte milioane pentru plantare. Și dacă noi am venit și am spus că poftim un tractor, adunați, iată platformă pentru adunarea deșeurilor organice și tu te duci în cogâlnic și arunci, păi să nu te mire că te duci la spital și ficatul ți-i putred sau rinichi nu mai funcționează. Că de aici se trag toate. Și asta trebuie să înțeleagă și de asta este foarte important ca de rând sau orice proiect să ofere suficientă informație și pe cât e posibil să atragă cetățenii să participe la acest proiect, dar asta nu înseamnă că trebuie să le dăie bani. Asta înseamnă că trebuie să banii ăștia el să-i câștige în urma acestui proiect când proiectul s-a închis. Și după asta poftim. Ai plantat pădure? Da, noi te-am ajutat. Dar mai departe ai tu grijă de pădure, că pădurea să te hrănească. Mulțumim, domnul Reniță. Deci s-a vorbit mult în concepția sătenilor, mai ales la sate. Mediul, Ministerul Mediului e legat cu, mai mult cu gunoiul menajer, mai puțin deci, cu aerul atmosferic, cu, eu știu, cu înverzirea și altceva. Adică lor le se pare că aerul e curat, înverzirea e destul, iarbă verde, pădure și mai este. Dar iată că gunoiul îl văd și îl văd în fiecare zi, la poartă, în stradă, la marginea satului, lângă râu. Aș vrea pe dumneavoastră, doamna Ludmila, să vă întreb Ministerul Mediului în privința gestiunii deșeurilor. Are un program, are anumite planuri în vederea acordului de asociere cu Republica Moldova, Uniunea Europeană? A fost elaborată strategia pentru gestionarea deșeurilor, care este completată cu un plan de acțiuni pentru implementarea acestei strategii, în care sunt stabilite acțiunile pentru realizarea problemei gestionării deșeurilor. Cât deșeuri menajere sau municipale, atât și deșeurilor, fluxurilor de deșeuri specifice, deșeuri de cauciuc, deșeuri de echipamente electrice și electronice, baterii, deșeuri de baterii și acumulatori, uleiuri uzate, etc. De asemenea, ținând ceea ce se referă la acordul de asociere, în acordul de asociere există un capitol special care stabilește prevederile privind armonizarea cadrului legislativ, normativ cu cadrul european și sunt listate directivele principale și accentuate prevederile speciale care trebuie să fie incluse în legislația națională. Acest capitol este completat și cu subcapitol deșeurilor, deșeurile și subcapitol substanțe chimice, prin care se stabilesc cerințele de soluționarea problemei substanțelor chimice și deșeurilor de substanțe chimice, deșeurilor în general și deșeurilor specifice. De asemenea, acordul de asociere conține
subcapitolul, nu subcapitol, a special capitol care se numește, se referă la acordul de comerțul liber schimb, și subcapitol bariere în comerț, care acoperă de asemenea cerințele în domeniul protecției mediului și în special cerințele asupra deșeurilor. Sunt mai multe capitole, subcapitole sau privedere. Nu știu, privedere referitor la soluționarea problemei deșeurilor. Ceea ce se referă la cadrul legislativ pentru soluționarea problemei deșeurilor necesită a fi adoptată legea privind deșeurile. Aceasta este un cadru, un act superior, foarte important pentru soluționarea problemei, care va permite promovarea cadrului normativ, cadrul secundar, pentru soluționarea diferitor probleme. De exemplu, pentru stabilirea infrastructurii este foarte important regulamentul privind depozitarea deșeurilor. În primul rând, proiectul legii prin deșeuri acoperă articolul privind depozitarea deșeurilor și de alte capitole și articole. Totodată, pentru soluționarea și construirea în conformitate cu normele stabilite, necesită adoptarea acestor documente foarte importante. De exemplu, pentru infrastructură. Da, mulțumim. Deci vedem că la minister se fac proiecte de legi, se înaintează la Parlament diferite legi care țin de domeniul mediului și în acest context aș vrea într-un fel iarăși să revenim cum este percepută informația de mediu în Republica Moldova. Doamna Lilia Curchi, deseori întâlnim la aceste dialoguri între administrația publică și deci ONG-urile sau jurnaliștii de mediu că nu înțelegem unii alții ce dorim. Jurnaliștii doar vor să critique pe administrația publică locală, să le scoată în ochi tot gunoiul și tot ce este și nu văd ceea ce e bun. Și invers, jurnaliștii spun că administrația publică locală deseori nu informează ceea ce trebuie, dar spune ceea ce doresc ei. Deci, unde este această, să spunem așa, balanță, contrabalanță între jurnaliștii de mediu și factorii de decizie, când ei trebuie să, eu știu, să tragă carul într-o direcție și când ar trebui să pună piciorul în fața roței și să spună opriți carul că nu în direcția cuvenită mergeți. Deci cum trebuie să se comporte și jurnaliștii și administrația locală sau publică? Jurnaliștii trebuie să aibă acces la informație. La fel cum și publicul trebuie să aibă acces la informație, este evident prin acest lucru este stipulat și în legea privind accesul la informație și în convenția de la Aarhus pe care noi, Republica Moldova, a ratificat-o. Dar unde trebuie să punem piciorul? Cât de mult să tragem carul? Aici noi, jurnaliștii de mediu, mergem după principiu nu de confruntare, dar de colaborare. Pentru că atunci când vom colabora, cum am mai spus și anterior, vom aduce miezul problemei. Subiectele de mediu sunt foarte sensibile pentru că ne vizează pe fiecare dintre noi și vrem, nu vrem, fiecare simțim pe propria piele consecințele inacțiunii, de exemplu, sau acțiunii greșite. Și atunci, dacă noi doar ne vom critica, nu vom ajunge la o soluție. Dacă ne vom lăuda, atunci poate riscăm să ne complacem și să, iarăși să luăm în direcție greșită. De aceea trebuie să, evident, noi jurnaliștii, să păstrăm vigilența și să cerem informația de mediu, să o transmitem publicului, să vedem cum publicul se implică
Pentru că și aici este un aspect foarte important, participarea publicului. Ce folos că noi o să-i dăm informație și o să facem educație, această educație ecologică prin articolele noastre, prin emisiunile noastre. Dacă cetățeanul va rămâne indiferent și nu va participa, atunci munca noastră tot este în zadar. De aceea noi vrem ca să ne străduim să fim acea punte de legătură între autorități și populație și pentru anume a favoriza accesul la informația de mediu, a favoriza educația ecologică, conștiința, dezvoltarea conștiinței ecologice. Pentru că la moment, din păcate, trebuie să constatăm că după un sfert de veac tot vorbim prin revista Natura. Avem 25 de ani anul acesta la Mișcarea Ecologistă de asemenea, nu mai încoace și radioul de la Cimișlia și postul de televiziune al dumneavoastră. Deci toți și nu numai toată mass media, foarte mulți jurnaliști de mediu s-au implicat. Transmite informații de mediu, transmitem importanța protecției mediului. Dar educația ecologică, din păcate, nici măcar nu avem deocamdată inclusă în curricula școlară. În programul școlar nu este un obiect obligatoriu, lucru care ne-ar scăpa de foarte multe bătăi de cap ulterioare dacă acest moment crucial ar fi fixat. Și deși se spune că deși și la grădiniță, dacă începem educația ecologică de la grădiniță, deja este târziu. Educația ecologică trebuie începută din burta mamei. Și atunci, dacă vom crește așa o generație, vom avea o altă abordare față de problemele de mediu și nu va trebui să ne criticăm reciproc permanent, să tindem numai să vedem negativismul. Nu, acum jurnalismul de mediu mai ales, pentru ca să nu este un jurnalism neapărat cum noi ne-am obișnuit de panică, de a introduce panica în sânul populației, în rândul oamenilor. Din contra, este de a veni cu soluții. De a vedea care sunt soluțiile problemei, pentru că problemele tot noi le-am generat. Da. Pe de altă parte, mi-aduc aminte de un articol al domnului Reniță despre circa un miliard de lei prejudiciu pădurile date în arendă sau ceva acolo, la care factorii de decizie au reacționat foarte bolnăvicios. A spus că de unde are el fix un miliard, poate mai puțin, poate mai mult, zic, poate sunt 999 de milioane, poate da, da. Un miliard, dar am fost așa, într-un fel, abordați că nu apelați sau cu cifre concrete, cu termeni concret, când spuneți defrișați sau au fost deci tăiată pădurea sau defrișată sau schimbată, adică am făcut noi niște lecții în această privință, ca și noi jurnaliștii să operăm cu noțiuni, dar am spus că noi vorbim în limbajul oamenilor ca să fim înțeleși, nu cu bisturiu ca chirurgul, ca să nu înțeleagă omul că îi face operație. Deci, poate din acest punct de vedere, vreau să spun că au loc și locul lor și articole bătăioase, care, într-un fel, poate chiar și clate în unele structuri de stat sau chiar unii funcționari și absolut. Deci să fie limpede că când e vorba de resurse naturale există foarte mare interes. Pădurile fac parte din resursele naturale. Foarte mulți își scot și își împlă buzunarele din păduri. Și acest lucru nu este o noutate dacă eu mă gândesc numai câte scrisori. Eu am scris scrisoare cu ce se întâmplă în păduri și domnului Timofte, și primilor ministri care au fost și domnul Filat și domnul Leancă. Acum mă pregătesc să scriu o scrisoare către nou prim-ministru, dar nu e asta misiunea mea. Deci am trimis la anticorupție, fiindcă ce se întâmplă? Fiindcă ați pomenit de păduri. Da, ei poate să spună că da, nu e un miliard, dar e nou, cum ați spus dumneavoastră, da. nou. Deci să nu umblei cu chestiile astea. Pe noi ne interesează există problema în pădure sau nu? Și ea există. Există corupție, da, există corupție. Cum se întâmplă că noi, Republica Moldova, avem cel mai mic procent din pădurire din Europa și noi scoatem din Fondul Forestier Național suprafețe mari și le dăm în arendă și de unde luăm pământ? Și acum ce se întâmplă? Noi dăm păduri vechi, păduri seculare, le dăm în arendă, iar ca să chiar dacă am luat de undeva terenuri și am cumpărat pentru astea care au fost înstrăinate,
Deci nu îmi trebuie 30-50 de ani ca să-ți crească o pădure. Și atunci ia calculați, că niciodată nu vor să calculeze pe 10 ani înainte, pe 20 de ani înainte, ei vor acum. Și sunt de ăștia care vin și când li se dă o funcție, el vrea imediat, că nu știe cât o să dureze, că el a venit acolo întâmplător. Nu știe cât o să dureze mandatul lui. Și el vrea repede să-și împle buzunarele, vrea să aibă conturile pline, fiindcă mai departe nu se știe ce o să facă el. De aceea, noi trebuie aici să fim foarte principiali. În problemele de mediu nu te joci. Într-adevăr, unde există discuții, noi discutăm, dar dacă într-o localitate fântânile au apă proastă și nu trebuie să... Deci sanepidul să vină și să spună la oameni, apa nu este bună, că s-ar putea din 10 oameni, 1 sau 2 sau 3 să ducă să-și cumpere apa asta. Dar el trebuie să aibă acces la informații. De aceea nouă, totdeauna ni se va căuta nod în papură de către cei care sunt implicați și generează aceste probleme. Sunt multe probleme generate anume de grupările astea care își scot banii din resursele naturale. Noi exact asta avem acum o altă mare problemă în afară de păduri, care au dat în arendă 11.000 de hectare de păduri. Tu dacă te duci la un om și ei treci peste hatul lui, te pocnește, nu te lasă să iei un metru de pământ. Dar 11.000 de hectare se dau în arendă, fiindcă el e fondul forestier național, adică, domnule, pământul statului. Dar el este averea, aceasta este averea poporului nostru și nu-i numai a generației noastre, dar e pe 100, pe 1000, pe 10.000 de ani înainte, că lor tot le trebuie pădurii cum ne trebuie și nouă. De aceea eu am fost categoric și sunt ca aceste păduri să fie reîntoarse așa cum prevede în Constituție poporului. Și dacă luăm numai ceea ce au dat ei și au construit acolo palate și au făcut, s-au îngrădit cu garduri de sârmă ghimpate și așa mai departe, am totul fotografiat, filmat, nu este o problemă, ceea ce spun este așa. Acum eu pot să spun foarte clar că dacă s-au dat peste 3.000 de hectare de pădure veche, unde ei au făcut palate, acele 3.000 de hectare, dacă numai luai lemnul de pe dânsele și îl vindeai, să zic așa, deci de acolo se scoteau multe sute de milioane de lei și ar fi intrat în bugetul Republicii. În ansamblu, miliardul de care vorbesc eu, pe care îl pierdem, el este pe termen scurt. Dar pe termen lung, dacă noi punem câte alte lucruri pierdem, începând de la biodiversitate, de la oxigen, de la menținerea echilibrului, deci toate acestea pus într-un loc nouă ne dă multe miliarde și pierderile noastre sunt mari. De aceea noi nu o să tăcem. Nu văd și ar fi inadmisibil ca noi să ne facem a nu vedea problemele de mediu în toată complexitatea lor. Da, noi o să venim spre o comună sau alta, spre autoritățile publice locale să le ajutăm. Dar dacă vedem că primarul dintr-o localitate, el numai vrea să vorbească de mediu, dar în realitate se ducă, cum am zis, să scoată nisip dintr-un loc unde nu e admisibil și ceea ce vă spuneam că dincolo de păduri azi scot nisipul, prundișul din Nistru și Prut, fiindcă ei vor să facă cariere. Iar pentru Republica Moldova și Nistru și Prut este o fântână orizontală. Noi de aici luăm apă. Toate fântânile se împlă tot din Nistru și Prut, că lumea poate nu înțelege lucrul ăsta. Dar astea sunt arterele care alimentează tot ce e sub pământ și deasupra pământului și în nori alimentează cu apă. Și de asta noi nu trebuie să dăm voie la 2-3 agenți economici să-ți bată joc de apa a 4 milioane de oameni. Și lucrurile astea trebuie să le spunem deschis. Dacă apar probleme unde omul nu înțelege, noi trebuie să fim foarte îngăduitori, noi trebuie să furnizăm informații, trebuie să ne apropiem de cetățean, dar dacă îl vedem că cel care este agent economic, el e șmecher și el urmărește altceva și nu înțelege că el poate să beneficieze de o resursă naturală, dar să nu strice mediul, atunci clar că noi trebuie să venim și să-l arătăm așa cum este, fiindcă asta este obligațiunea noastră. Și eu zic că noi toate lucrurile trebuie să le vedem în complexitate. Și cei care comit crime împotriva naturii trebuie arătați așa cum sunt și nu altfel.
De aceea, noi avem aici o poziție fermă, fie că e vorba de mișcarea ecologistă, fie că e vorba de Asociația Jurnaliștilor, Revista Natura. Deci noi avem campanii de presă și totodată fac apel și către cimișlieni să citească Revista Natura, fiindcă acolo sunt aduse problemele din toată Republica, dar și practici pozitive, cum anumite localități devin curate, cum încep să aibă și niște spații verzi, cum au niște alei, cum satele astea se europenizează. Asta este foarte important. Și au și apă, au și sistem de canalizare și au și stații de epurare și au și un râuleț curat pe lângă dânsi și au și un izvor și ape. Și asta noi la fel vrem să aducem în spațiu public, ca lumea să știe că soluții sunt și ele pot fi găsite chiar și acolo unde lumea îi pare că nu mai poate fi găsită. Nu, sunt. Mulțumim astăzi în dialog cu administrația publică locală și dintre jurnaliști s-a discutat mult în jurul unei probleme și anume a unei platforme subregionale de depozitare a deșeurilor din trei raioane, Cimișlia, Leoa, Băsărăbească, care se presupune că va fi în preajma satului Bogdanovca. Iată că studiul de fezabilitate a fost făcut, s-au recomandat, până la urmă cetățenii s-au revoltat și sunt împotriva amplasării aceștii gunoiești. Din discuție cu dumnealor, ei spun că noi vedem care e situația la groapa de gunoi la Cimișlia și dacă mutați cu 500 de metri mai aproape de satul nostru, nu se e mai bine pentru noi și noi nu dorim. Probabil că nu am lămurit suficient că este vorba de o altă tehnologie de platforme de deșeuri, cum sunt în Europa, și poate e nevoie încă din partea, eu știu, administrației locale de a comunica, din partea jurnaliștilor, poate din partea Ministerului Mediului, de a lămuri cetățenilor ce se dorește de fapt, fiindcă în Uniunea Europeană, unde vrem noi să fim asociați, acolo gunoiul tot se gestionează și nu pe lună, dar lângă localitățile lor. Dar au găsit numitor comun și nu numai că gunoiul lor îl gestionează, dar deja, precum este în Suedia sau în alte țări, ei importă din alte țări și îl prelucrează, cum spuneați dumneavoastră, domnul Reniță, 80% îl prelucrează și are plus valoare de la această acțiune. Iată că aici la Cimișlia e o problemă, cum se spunea pe timpuri, de nivel local. CP, raion, nouă maștaba, da? De nivel local. Dar pare mi se că această problemă ba apare la Țânțărenia Ninii Noi, ba apare la Rezina, ba apare la Cimișlia și ne vom pomeni că dacă nu va fi lămurită populația sau noi, până la urmă, nu vom face public acest proces și nu vom încerca, nu să fim partizanii unei idei sau alta, dar cel puțin să facem transparent această decizie sau aceste, eu știu, strategii pe viitor în domeniul deșeurilor, ne vom trezi cu diferite conflicte sociale și vom fi lipsiți de această expertiză socială, cum spuneați dumneavoastră, nu doar expertiză tehnică, ecologică, de alt financiară și așa mai departe, dar expertiza socială, adică populară, ea nu există. Aici este o problemă și ați spus foarte corect. Ceea ce s-a întâmplat de-a lungul anilor și mulți ani pe drumul Cimișlia-Basarabeasca în partea stângă, acea gunoiește oribilă, a creat o imagine atât de proastă, fiindcă nu o singură dată eu am fost rugat și eu la rândul meu am rugat ca să se găsească o modalitate. Inclusiv am vrut să aducem pe cei de la Mișcarea Ecologistă, dacă nu vor aici de la Cimișlia, să facem un gard verde și el în 25 de ani ar fi înconjurat rușinea aceea de acolo. Acum, clar că toată lumea din Bogdanovca și mai departe din Sadaclia, Iordăneuca, Carabineuca, Abaclia până la Basarabeasca, de câte ori trecea și venea încoace la Cimișlia, vedea un model prost. Deci ăsta a fost cel mai prost model și acum lumea își face cruce, nu cumva să avem și noi lângă satul nostru ceea ce are Cimișlia de mai multe decenii și nu i-a găsit, așa a lăsat. Este, cum zic, pata de pe obrazul celor... O carte de vizită de
proastă, prost, da. Prost gust, sau cum se spune. Acum, ceea ce este gândit în ansamblu pe Republică este cu totul altceva. Această strategie legată de deșeuri, deci nu mai este bazată pe adunarea la tot gunoiul ăsta și era important să găsim un loc unde să-l aruncăm. În Republică, practic, avem peste 1500 de gunoi și de astea, fie autorizate, fie neautorizate, da. Unde și plus, fiecare sat, mai ales acolo unde sunt sate, mai ales puse pe costiș și este un râuleț, deci acolo l-au transformat în canal de deșeuri și acolo au aruncat râpa, gunoiul și îți faci cruci când ajungi pe acolo, prin mijlocul la asemenea localități. De aceea, acum lucrurile se schimbă. Însă și ideea deșeurilor este una strict bazată pe selectare. Oricine a mai ajuns prin Europa, au văzut și au căscat ochii că, sau gura, că, domnule, dar de ce să duci cu patru pungi? Că una are plastic, una are sticlă, una are hârtie și una are deșeuri din bucătărie. Și le duci și le pune în containere separate. Păi, asta nu se face întâmplător, fiindcă tot ceea ce e în container, ele nu se aruncă mai departe la o gunoiște, știi, de asta, unde arunci, cum era aici, la marginea cimișliei. Deci ele mai departe se duc la fabrică, la uzină, ele sunt prelucrate și întoarse înapoi în circuit. Și este un mare câștig, fiindcă în ansamblu, în toată Europa, deșeurile înseamnă bani. Și înseamnă bani foarte grei. În ce sens? Că nu, lumea nu e specializată pe fabricarea deșeurilor. Dar tehnologiile pe care ei le fac sunt de așa natură încât să nu producă multe deșeuri. Iar dacă luăm, cum am spus, pentru Chișinău, tot ceea ce se acumulează în Chișinău, dacă pui și sortezi, 70-80% ele sunt lucruri bune, care la fel pot fi duse, puse pe conveier și reciclate. Deci un câștig enorm. Și ceea ce se va întâmpla în viitorii ani va fi că în Republica Moldova vor apărea foarte puține locuri unde vor fi depozitate aceste deșeuri. Deci, practic, la deșeuri vor ajunge numai chestiile care nu mai pot fi reciclate. Și asta ar însemna că dacă azi noi aruncăm 100 de kilograme de deșeuri, în peste câțiva ani noi vom arunca 10 sau 15. Restul tot va merge la prelucrare. Eu am văzut asemenea lucruri, nu este o noutate. Chiar poftim și totdeauna le recomand să duc aici la Iași, vechea capitală a Moldovei, și să vadă depozitul ecologic. Acolo este conveierul, vine mașina, descarcă și la capăt se scoate, sunt baloturi deja de hârtie care să se ducă, sunt pachetate, este sticla pusă tot deoparte, este metalul dus deoparte, deci toate sunt înapoi puse în circuit, date. Și asta înseamnă economie enormă de resurse naturale, de energie și de multe alte lucruri. Și așa o să fie și la Cimișlia. Eu nu cred că azi noi trebuie să ne foarte alarmăm până nu cunoaștem ce va fi în acest areal. Deci, ceea ce noi putem promite aici este că studiul de fezabilitate va trebui foarte bine documentat, va trebui să vedem locul unde va fi acest poligon sau unde va fi această platformă, rampă ecologică, depozit, sau cum o să-i găsim până la urmă termonul. Și consultați cu populația. Da. O să venim și o să discutăm cu oamenii, dar în primul rând acest document trebuie să le dea oamenilor încrederea că ei nu vor aduce aproape de localitatea lor o bombă care după asta nu se știe când va exploda. De aceea neliniștile oamenilor sunt motivate, dar în cazul când noi nu o să lucrăm cu dânsii, deci cu adevărat o să existe probleme mari. De aceea noi, de rând cu multe alte informații, noi încercăm în cazul când simțim că o autoritate publică locală are nevoie să rezolve această problemă, iar lumea crede că deșeurile la Cimișlia pot fi duse la București sau la Kiev, nu este așa. Deci tot aici, în acest areal o să se aducă și trebuie de făcut așa, cum am văzut, am spus la Iași, între în acel spațiu și nu înțelegi că este o gunoiște, să zic așa, un depozit. Deci totul e pus la punct, totul e civilizat și eu nu cred că
În acest context, dacă toate lucrurile vor fi puse la punct, vom mai avea vreodată imaginea cimișliei cu gunoiul ăștia de acolo, care a speriat toată lumea. Și eu vreau să vă spun că eu care îmblu prin toată Republica, asemenea urățenii mai este la Șoldănești, care e tot pusă la o margine de drum când te duci spre Șestaci și încă e și acolo, chiar pe mai în vale, este un lac. Și mai sunt încă două, trei localități așa urățite din cauza la asemenea gunoiști. Dar eu cred că asta deja trebuie să țină totalmente de trecut și aș vrea și noi vom participa și vom aduce, dacă este cazul, arbori, deci vom susține asemenea proiecte dacă de aici cetățenii vor vrea să facă un mix cu arbi pe locul care a fost o rușine multe decenii la rând. Vă mulțumim, domnul Reniță. Iată că ne apropiem de finele emisiunii. Aș vrea, la sfârșit de emisiune, să facem un, așa, o concluzie, un tur de concluzii, un minut, două, deci, și să ne referim la tema noastră, asocierea, acordul de asociere Republica Moldova, Uniunea Europeană, ecologia, strategie, deci, la nivel național și local, regional. Deci aș vrea să ne spuneți pe scurt, deci de ce ecologia, să spunem, a ajuns să fie strategie națională, adică să se ridice, cum spunea câteva domnul Reniță, de la locul 20-25 la locul 5 după priorități. Deci în prim plan se evidențiază și Uniunea Europeană atrage atenția la problemele ecologice, poate mai mult decât la alte probleme, să zicem acolo, știu, sociale, cu astea ei spun, vă veți descurca voi singuri, că bătrânii voștri sunt oamenii voștri, dar cu ecologia cred că nu are granițe sau de ce anume astfel de atenție atrage Uniunea Europeană. Deci. Uniunea Europeană atrage atenție deosebită pentru soluționarea problemelor ecologice și deoarece nu sunt granițele dintre țările pentru aer sau pentru apă și în acest context toate acordul de asociere, cât acordul de asociere, atât și toate tratatele internaționale de mediu se referă la soluționarea problemelor la nivel național, regional și mondial. Și prin tratate se stabilesc cerințele de prevenire a poluării mediului în context transfrontier, inclusiv și în din aceste considerente, acesta este foarte important pentru mediul, este foarte important pentru viitorul, pentru organismele vii, pentru sănătatea omului și prin componentele de mediu se efectuează impactul asupra sănătății, asupra animalelor, florii, fauni. Da. Și deci, dacă acum principalele obiecții ale Uniunii Europene sunt justiția, corupția și mai sunt câteva acolo, dacă nu vom atrage atenție ecologiei, poate deveni și ecologia o problemă din motivul căreia putem să nu avem acces în Uniunea Europeană. Doamna Lilia Curchi, ce faceți, să spunem, dumneavoastră, Revista Natura și noi toți jurnaliștii din mediu, ca să prioritizăm ecologia în strategia de dezvoltare a Republicii Moldova? Noi, ca jurnaliști de mediu, ne implicăm și noi, acum a devenit o prioritate și pentru noi, de a cunoaște ce prevede acordul de asociere, de a înțelege, pentru că este un document care nu doar pe
tematica de mediu, dar în ansamblu este un document foarte complex și sunt foarte multe prevederi care, la care noi trebuie să ne aliniem conform standardelor Uniunii Europene. Noi, ca jurnaliști de mediu, vrem foarte mult să înțelegem ce presupune această aliniere pe problemele de mediu, pe aspectele de mediu, la ce avem de făcut față pe mai departe, de începând cu aspectul legislativ și, și continuând cu aspectul practic. De aceea, ca jurnaliști și ca Asociația Jurnaliștilor de Mediu, noi organizăm instruire ale jurnaliștilor, invităm și autoritățile care să ne spună care sunt obiectivele, care sunt problemele, realizările din domeniu, astfel încât și noi, la rândul nostru, înțelegând în detaliu problema, să o putem transmite corect către populație. Pot să menționez că și masa rotundă de astăzi a avut același scop de a înțelege, de a crea acest dialog între autoritățile locale și jurnaliști, între autoritățile naționale și jurnaliști, pentru a împreună aborda problema de mediu. Și după asta, pe parcursul săptămânii viitoare, de exemplu, avem și un training, o instruire pentru jurnaliști. La fel vom aborda problemele de mediu care se conțin în strategia de mediu a Republicii Moldova până în anul 2023, care va fi implementată, care deja este început a fi implementată. La fel vom aborda și prevederile de mediu din acordul de asociere. Nu ne oprim aici, vom continua și cu instruiri și cu mese rotunde de informare și evident că rezultatul se va vedea prin munca noastră a jurnaliștilor, prin faptul cum vom informa noi populația, cât de multe subiecte de mediu vor fi în presă, cât de mult vom atrage populația în acest, noi toți, publicul în acest proces. Mulțumim, domnule Ninț, mesajul dumneavoastră. Ce trebuie să o spunem foarte deschis către toți telespectatorii din Cimișlia. Așa cum ați văzut țările din Europa, așa va ajunge și Republica Moldova. Dacă noi o să participăm cu toții, o să fie un drum mult mai scurt. Dacă o să așteptăm sau o să așteptăm, cum am zis, să ne crească iarba în pantofi și să vedem când o schimbe, lucrurile o să dureze mult timp. Vreau numai să vă spun că în ultimă instanță, înainte de 2007, Bulgaria și România, dar îndeosebi România, rămăsese de fapt cu două probleme. Una era corupția, justiția, și a doua era mediul. Pentru că România avea foarte multe întreprinderi industriale încă făcute de pe timpul lui Ceaușescu, care erau făcute după modelul sovietic și poluau masiv. Deci România a închis foarte multe întreprinderi înainte de 2007. Cunosc foarte bine ce a însemnat România până în 2007 și după 2007. Astăzi, dacă mergem la Brașov, la Sibiu, dincoace, dacă vreți, în Moldova de dincolo, la Suceava, la Iași, o să vedeți că, de exemplu, problema deșeurilor este rezolvată. Deci România este o țară europeană și lucrul ăsta s-a întâmplat din 2007 și acum suntem în 2015, uitați-vă 8 ani. Nu mai zic de partea de corupție, că vedeți că i-au luat cam pe sus fiecare, cum spuneau acum, că mai mult din vreo 3 guverne stau închise. De aceea lucrurile s-au schimbat enorm în Uniunea Europeană și de aceea și probleme de mediu se vor schimba. Îndemnul meu este că credeți în Moldova, credeți în Uniunea Europeană, fiindcă acestea sunt perspectivele noastre, a tuturor, a cetățenilor. În rest, tot o vorbă cu celelalte chestiuni legate de Uniune Vamală, dar asta toată e pălăvrăgeală care nu va da decât probleme suplimentare. Și îndemnul meu încă o dată este că apropiindu-ne de Europa, noi participând, noi ne transformăm țara noastră și cel mai important, chiar noi pe noi ne transformăm și noi devenim oameni civilizați care ne vom simți bine într-o țară civilizată. Vă mulțumim, stimați telespectatori, emisiunea noastră a ajuns la sfârșit. Eu, prezentatorul emisiunii, Andrei Bargan, țin doar să vă mulțumesc celor care ne-ați urmărit și să vă îndemn să fiți prieteni cu mediul, să participați la acțiunile de mediu și să cereți socoteală factorilor de decizie, deci administrației publice locale și centrale,
pentru implementarea sau soluționarea problemelor de mediu și fiecare cetățean, fiecare din noi să contribuim la compartimentul mediu în măsura posibilităților, astfel ca locul nostru de viață, deci localitățile noastre, satele noastre, orașele, să devină astfel cum vrem să fie precum în Europa. Și acest acord de asociere, Republica Moldova, Uniunea Europeană, dacă este socotit pentru 10 ani, să dea Domnul după 10 ani, cu eforturile noastre, el să fie realizat. Altfel, el va rămâne doar pe hârtie și în discuțiile noastre. Toate cele bune, pe curând, până la noi emisiuni.